Eu și prietenele mele avem mașini, avem lovele, nu suntem pe interes. Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. Niciodată. Bunny, bunny. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Ți-am promis că o să te iau cu mine, dacă ar fi să plec. Două mâini în taină s-au întâlnit. Muncesc pentru banul meu, știe numai Dumnezeu, o dușmanilor. Hai acasă, hai cu mine. I want to break free. I want to break free. Vrei să pleci și să-mi spui, dar am aflat